Bună, dragii mei, și bine v-am găsit la poveste. Nu o să vă vină să credeți de unde înregistrez. De pe un câmp. De pe un câmp. Am vrut să vă citesc inițial dintr-un lan de lavandă, dar nu a fost așa cum am estimat eu. Era foarte multă lume cumva și nici spațiul nu era așa de mare pe cât am estimat. Așadar am încercat să improvizez ceva pe un câmp. Mi-am pus telefonul pe 2 cărămizi. Aoleu, și murdare pe mâini. Da, cum am așezat. Am zis ok, trebuie să înregistrăm povestea, așa că sunt eu și cerul. Nu avem un cadru foarte, foarte fain, dar asta este. Nu puteam să ratăm povestea de astăzi. Astăzi citim, de fapt o să începem să citim, pentru că nu o să reușim să o terminăm. Fetița care voia să salveze cărțile. Sunt foarte curioasă despre ce este vorba în carte și cred că și voi. Sunt foarte mulți greieri, auziți? Greieri, albine și tot soiul de insecte. Hai să vedem despre ce este vorba în carte. Ana, pentru că așa se numește personajul nostru principal, Ana nu era fricoasă de felul ei, dar era ceva care o frământa. Într-o noapte a avut un vis urât. A visat că era bătrână. Întâi s-a chipcit și s-a răsucit ca o frunză de toamnă. Pe urmă s-a fărmițat și s-a făcut pulbere. Apoi a risipit-o vântul. Ana nu voia să crească mare. Nu avem foarte multe imagini în carte, așa că... Dar o să o vedem pe Ana. Ia uitați-vă cât este de frumoasă. Și este cu cărțile în mână. Asta înseamnă că este iubitoare de cărți. Gândul că avea să îmbătrânească o îngrozea și o întrista. Cel mai tare se întrista de ziua ei. Nu mai era mult până la următoarea ei aniversare. Curând avea să fie o fetiță de 10 ani împliniți. Gândul acesta o speria. Singurul lucru care o mai liniștea erau cărțile pe care le citea. Pentru Ana, cărțile erau mai adevărate decât viața. Dacă murea cineva într-o carte, putea oricând să o recitească de la început. Și atunci oamenii care muriseră erau din nou în viață. La fel de vii ca și ea. Ana iubea cărțile. Jesus, Diana, come on, you can do it. Ana iubea cărțile. Citea toată ziua. Citea dimineața înainte să se scoale din pat. Citea seara înainte să meargă la culcare. Citea noaptea după ce se băga în pat. Când intrau mama sau tatăl ei, se prefăcea că doarme. Dar nu dormea, citea sub plapumă. Și-a făcut sute de noi prieteni în cărți. Erau și câțiva care nu-i plăceau, dar asta e viața. Povestea noastră începe la bibliotecă. Ana se ducea acolo în fiecare zi după ce ieșea de la școală. Doamna Monson, bibliotecara, iubea și ea cărțile. Avea aproape 50 de ani și totuși doamna Monson și Ana erau prietene bune. Erau amândouă purtătoare de ochelari. Când Ana își scotea ochelarii de citit, trebuia să se aplece atât de mult încât ajungea cu nasul între paginile cărților. Cum de altfel trebuie să fac și eu. Când nu era lume în bibliotecă, făceau concurs de citit. La început, doamna Monson câștiga mereu. Dar n-a trecut mult timp și Ana a trecut-o. E pentru că ai nasul mai ascuțit, spunea doamna Monson. Doamna Monson se prefăcea că e furioasă, dar nu era. Aproape întotdeauna se purta cu blândețe. Dar într-o zi, când Ana a venit la bibliotecă, a găsit-o pe doamna Monson tristă. De ce ești supărată? A întrebat Ana. Din cauza tuturor acestor cărți, a răspuns doamna Monson, a cărților pe care nu le împrumută nimeni. Nu mai împrumută nimeni nicio carte? A întrebat Ana. Da, aproape nimeni. De ce nu le mai împrumută nimeni? Pentru că sunt mulți oameni care habar n-au ce pierd, a spus doamna Monson. Hai să vedem pe doamna Monson și ea purtătoare de ochelari în biblioteca ei plină de cărți. Eu sper că mă auziți bine aici. Suntem doar noi. Gata, am rămas actually singuri. Erau la un moment dat 2-3 oameni încolo, dar acum mai avem vreo 3-4 vaci în partea dreaptă și copiii mei care sunt undeva pe lângă ele. Ei bine, exact atunci cineva a strănutat în spatele Anei. Fetița s-a întors. Pe un taburet, în fața unui raft, stătea cocoțat un om scund și pricăjit cu un teanc de cărți într-un coș mare. Scuze pentru strănut, a șoptit el. Apoi s-a dat jos de pe scaun și a ieșit din încăpere. Cine era? A întrebat Ana. Milton Berg, a spus doamna Monson. Lucrează în depozitul de la subsol.
Arăta așa de trist, a zis Ana. Cred că e trist, fiindcă începe să îmbătrânească. Nu, a răspuns doamna Monson. E trist pentru că trebuie să distrugă cărțile pe care nu le împrumută nimeni. Le distruge? A șuierat Ana. Dar el nu vrea să facă asta, a zis doamna Monson. O face pentru că e nevoit. Directorul bibliotecii spune că ocupă prea mult spațiu cărțile astea. Milton Berg iubește cărțile la fel de mult ca mine și ca tine. Dar dacă nu le distruge, își pierde slujba. Ar putea să găsească alta, a spus Ana. Dar nu e vina lui că vor fi distruse cărțile, a spus doamna Monson. Și nu mai are prea mult până la pensie. Dacă pleacă, o să vină în locul lui altul care va face asta. Brusc, doamnei Monson i-a dispărut culoarea din obraj. Poate că o să fiu obligată să distrug eu cărțile, a șoptit ea. Sper să nu plece Milton. Niciuna nu-și dorea să facă asta. Și de altfel nici Milton. Cred că el este Milton. Ce politică ciudată, trebuiau să distrugă cărțile. Ana se gândea. Dacă volumele nu erau citite, erau distruse. Aveau să dispară. Dispăreau astfel și oamenii din cărțile acelea, ca o frunză de toamnă, care se ofilește. Pe urmă se fărmițează și se face pulbere. Apoi se risipește în vânt, pentru totdeauna. Era groaznic să se gândească la asta. Ana era aproape să izbucnească în plâns, dar pe urmă s-a înfuriat. Trebuie să salvăm cărțile, a spus. Atunci doamna Monson a zâmpit. Exact asta speram că o să spui. Întrebarea cea mare era, cum o să salveze cărțile? Cum să le pună la loc pe rafturi? O să le pună ei înapoi pe rafturi? Nu, fiindcă Milton Berg o să le găsească, a spus Ana, și tot vor fi distruse până la urmă. O să le ascundă? O să le îngroape? Nu, pentru că așa ar fi dispărut de tot. Dacă voiau să salveze cărțile, trebuiau să găsească o soluție. Hai să vedem. Ana, e frumușică foc, Ana noastră. Are o agrafă în formă de coinimă și doamna bibliotecară, prietena ei, doamna Monson. Știu, a spus Ana, trebuie să ne asigurăm că sunt citite. E singura cale să le ținem în viață. E adevărat, a spus doamna Monson, dar cineva trebuie să le împrumute. Pot să le împrumut eu, a spus Ana. Doamna Monson a dat din cap. E o idee bună, dar sunt destul de multe cărți. Ana a împrumutat 50 de volume. Dar cum avea să le ducă acasă? Am o roabă, a spus doamna Monson. Pot să ți-o împrumut. A umplut roaba cu cărți, iar Ana s-a grăbit să plece. Doamna Monson a rămas în capul scărilor și i-a făcut cu mâna. Dar nu era singură. Lângă ea stătea Milton Berg. El nu flutura din mână. Ana avea ochelari cu dioptrii puternice și a văzut că Milton zâmbea. Amândoi zâmbeau. Chiar dacă împreună trebuie să fie avut peste 100 de ani. Hai să vedem pe Ana noastră. Aici e Ana cu roaba plină de cărți. Aici era biblioteca, ușa bibliotecii, unde era Milton și Monson. Când Ana a ajuns acasă, a răsturnat cărțile pe podeaua din camera ei și s-a așezat pe pat. Da, și-a zis ea, acum pot să încep. Și asta a făcut. A citit. Și a citit, și a citit, și a citit. Și a citit până când a adormit și a visat toți prietenii noi pe care și făcuse citind. În săptămânile următoare, Ana a continuat să citească. A cunoscut o mulțime de oameni despre care nu citise mai înainte. Unii erau buni, alții erau răi. Wow, se ascunde un pic soarele, ce bine ar fi. Alții erau răi. Unii erau fericiți, alții erau triști. Unii erau înțelepți, alții nătângi. Unii erau oameni mari, alții erau copii. Dar Anei îi se părea că se regăsea câte un pic în fiecare din ei. Și era fericită că îi poate ajuta, astfel încât ei să trăiască veșnic. Ia să vedem pe Ana, care este înconjurată de cărți și citea. Vă place de Ana? Și mie. Sunt foarte curioasă ce se întâmplă. În primele zile i s-a părut minunat să citească. Aoleu, am ceva gâză pe mine. Which is not great. Ok, gata.
În primele zile i s-a părut minunat să citească, dar după 4 săptămâni a început să fie cam mult pentru ea. Căpătase 364 de prieteni noi. Alți 18 nu-i plăceau. Nu mai e loc pentru alți oameni în mintea mea, s-a gândit fetița. Am cunoscut prea mulți, prea repede. Nu mai pot să citesc deocamdată. Wow! Aici vedem ce avea Ana în căpșorul ei. Avea toți prietenii ei, îi purta cu ea în gând. Ce frumoasă imagine! A doua zi s-a dus la bibliotecă. Ai citit toate cărțile? A întrebat doamna Monson. Da, a spus Ana. Și ai venit să mă împrumuți? Ana a clătinat din cap. Nu, trebuie să iau o pauză de la citit. Păcat, a spus doamna Monson. Am îngăiat o carte care stătea pe masa din fața ei și a oftat. Ce carte e asta? A întrebat Ana. E o cărticică, a răspuns doamna Monson. Sunt sigură că o să-ți placă. E despre un băiat căruia îi se întâmplă ceva uimitor. Ana a simțit ca o furnicătură pe frunte. Întotdeauna se întâmpla așa când îi se făcea poftă să citească. Cum se numește cartea? Pădurea fermecată. Acum furnicătura începea să se transforme în ceva ca o mâncărime. Ok, a zis Ana, atunci o împrumut și după asta o să iau o pauză de citit. Exact atunci, cineva, ce credeți, a strănutat în spatele ei. Ana nici n-a trebuit să se întoarcă. Știa cine era de data trecută. Pardon pentru strănut, a spus o voce șoptită. Ana s-a întors, dar Miltenberg dispăruse. Aici avem o imagine cu cartea respectivă, cu Pădurea fermecată, pe care o urma să o ia Ana și să o citească. Și asta să fie ultima carte. Cel care scrisese Pădurea fermecată se numea, e în germană și eu nu știu germană, mă descurc acum să citesc numele ăsta. Pot să-l citesc în engleză. Waldemar Sayre, probabil. Băiatul despre care era vorba în carte se numea și el tot Valdemar. Și el se temea să îmbătrânească, la fel ca Ana. Era aproape ca și cum Ana ar fi citit despre ea însăși. Valdemar locuia chiar lângă pădure. Bunica lui îi spunea că pădurea e fermecată. Valdemar mergea adesea cu bunica lui să se plimbe prin pădurea fermecată. În timpul plimbărilor îi povestea bunicii de ce îi era teamă să îmbătrânească. Bunica îi răspundea că nu are de ce să-i fie teamă și la bătrânețe se pot întâmpla multe lucruri minunate. Îi mai povestea despre fantomele pe care le întâlnea în pădure, fantome pe care nu le putea vedea, dar care se ascundeau printre copaci. Bunica i-a spus că atunci când ea va muri, Valdemar va trebui să se ducă singur în pădure. Atunci o să vadă o fantomă adevărată. Când i-a spus despre fantomă, ea vorbea în șoaptă. Pe urmă, bunica a murit. Valdemar a plâns foarte mult la înmormântarea ei. Aici avem pe fetița noastră care citește cartea. După ce bunica a murit, au trecut câteva săptămâni înainte să mă duc din nou în pădurea fermecată. Practic este... Vedeți cât de frumos? E practic cartea pe care o citea Ana. Ana a citit mult până a trecut de miezul nopții, apoi a continuat să citească. După ce bunica a murit, au trecut câteva săptămâni înainte să mă duc din nou în pădurea fermecată. Nu puteam să mă duc acolo singur, dar până la urmă mi-am făcut curaj. În scurt timp avea să se însereze, dar încă mai vedeam copacii, ca niște umbre întunecate. Am continuat să merg. În cele din urmă am ajuns în mijlocul pădurii. Răcoarea nopții m-a pătruns. Am început să tremur. Nu mai fusesem atât de singur în viața mea. Bunico, am șoptit. Bunico, unde ai plecat? M-am întins jos, în iarbă, și m-am uitat în sus, la cer. Acolo o stea sclipea dintre nori. Bunica? Nu o să mai vadă niciodată stelele, m-am gândit. A murit. Și vântul a șuierat printre crengile de deasupra mea. Nu vântul șuiera, era o voce care șoptea. Era vocea bunicii. Tu ești bunico? Am întrebat. Ești acolo, printre stele? Bineînțeles că nu, mi-a răspuns ea. Sunt aici cu tine, te așteptam. Apoi am văzut copacul. Copacul nu mai era deloc un copac. Era bunica. Era uriașă. M-am ridicat și am deschis gura să spun ceva. Dar n-am putut să scot nicio vorbă. Te-am așteptat, Valdemar, mi-a șoptit. Trebuie să spun ceva. M-a trecut un fior. Ce? Ce vrei să-mi spui, bunico?
Vreau să-ți povestesc despre cel mai fantastic lucru pe care îl vei trăi vreodată, mi-a răspuns ea. Ascultă-mă cu atenție acum. Deci, practic, era un fragment din Pădurea fermecată. Hai să vedem copacul unde el o vedea pe bunica. Ce dulce e! E foarte cald. Un ventilator ar fi super acum. Hai să vedem oare ce avea să-i spună bunica. Mai era doar o pagină din carte. Ana a respirat adânc, apoi a dat pagina. Dar nu era nimic acolo. Pagina era goală. Sfârșitul cărții dispăruse. Era groaznic, nu se poate, s-a gândit Ana. Cartea nu se poate termina așa. Cred că a rupt cineva ultima pagină. Ana este terifiată, de-a dreptul. Adevărul că și eu vreau să știu cum se termină povestea și ce avea să-i spună bunica. Ei bine, cine să fi rupt ultima pagină din carte? Trebuie să găsesc pe cineva care are cartea întreagă. Sigur pot face asta. Ana a închis ochii, dar tot nu a reușit să adoarmă. Se gândea la Pădurea fermecată. Se tot întreba ce i-a spus bunica lui Valdemar. A încercat să se gândească la ceva fantastic, dar nimic fantastic nu i-a venit în minte. Când Ana s-a dus la școală a doua zi, avea Pădurea fermecată cu ea în ghiozdan. Le-a arătat-o tuturor colegilor ei de clasă. Nimeni nu o citise, dar toți voiau să știe lucrul acela fantastic. Valdemar s-a dus pe lună? A câștigat la loterie? A devenit ministru? Sau cel mai bun fotbalist din lume? Sau poate avea să fie doar fericit? Era un mare mister. Ia să vedem pe toți colegii de clasă. Toți își doreau să știe ce s-a întâmplat cu Valdemar. Atunci Anei i-a venit o idee. Poate va convinge conducerea, avem 16 minute, ne oprim după pagina asta. Poate va convinge conducerea școlii să cumpere Pădurea fermecată. Învățătorul Anei a fost încântat să citească povestea. O pădure fermecată, a spus frecându-și palmele. Ce grozav! Ana i-a spus că ultima pagină din cartea pe care o citise lipsea. Atunci învățătorul a devenit și mai interesat. Școala noastră trebuie să aibă cartea asta. Trebuie să aflăm ce i-a spus lui Valdemar, bunica lui. Dar învățătorul nu a putut să găsească Pădurea fermecată. Biblioteca școlii nu avea alte exemplare și nici o librărie din oraș nu avea. Atunci Anei i-a venit altă idee. Hai să-l cunoaștem pe învățătorul ei. Să-l vedem cum arată. Ana. Și sunt foarte, foarte curioasă să știu ce idee i-a venit Anei, pentru că nu imaginez cum ar putea să facă rost de carte. Și continuăm mâine cu povestea, pentru că avem 17 minute. Aș filma un pic în jurul meu ca să înțelegeți că, într-adevăr, sunt pe un câmp unde sunt doar eu, împreună cu voi. Ok, m-am și înțepenit un pic, dar nu e asta important. Sunt foarte, foarte curioasă să știu ce idee a venit Anei. Și o să vedem mâine ce se întâmplă. Să vedem mai departe cum a salvat ea până la urmă cărțile. Vă pup, aveți grijă de voi, sper să reușesc să încarc povestea, oricum o vedeți astă seară. Nu știu în continuare ce se întâmplă cu Facebook, durează foarte mult, aseară a durat, nu știu, cred că am avut 2 ore, am încărcat-o de la 8 fix și cred că undeva pe la 10 a reușit să o pună, nu știu ce se întâmplă. Anyway, cred că e 7 și ceva acum, o să o încarc imediat. V-am pupat și ne vedem mâine la poveste. Aveți grijă de voi!